Neața, dragi prieteni, și bun găsit la un nou daily vlog. Astăzi va fi o zi foarte lungă pentru mine, pentru că sunt on duty 24 de ore. Urmează să ajungem în câteva ore în Statele Unite, mergem să luăm combustibil, o să vedeți cum luăm noi bunkerul. Dar înainte de asta trebuie să testăm câteva alarme, pentru că ăștia în Statele Unite au câteva proceduri. Trebuie să testăm motorul principal, generatorul de avarie, cărma navei. Așadar o să vedeți toate aceste lucruri pe care le fac și după care plecăm înapoi în derivă, pentru că nu avem momentan marfă de cărat, dar asta o să se întâmple undeva spre dimineață, de asta v-am zis că o să fie o zi lungă, așadar să nu mai pierdem vremea, să mergem la muncă, pentru că e foarte, foarte multă treabă de făcut. Good morning, Ali. What time you start to videos? Yeah, for testing. Aha, uite. E 8:30, încă puțin și o să oprească motorul, suntem în slow acum, așadar când îl oprește trebuie să mergem să facem toate testele despre care v-am vorbit azi dimineață. Aici sunt în camera generatorului de curent în caz de avarie, verific uleiul al motor, verific și tancul de motorină să fiu sigur că este plin în caz de nevoie. După care, cu ajutorul acestui Spring Starter, pornim generatorul și verificăm buna funcționare a acestuia. Verific și cele două telefoane de aici, cu care putem comunica cu restul navei în caz de nevoie. Good morning, second engineer. I'm just testing the telephone inside the emergency generator room. Okay, thank you. Bye. Urmează testarea cărmei. Aceasta este camera cărmei, de unde se poate controla cărma în cazul pierderii controlului din camera de comandă a navei. Aici am testat alarmele pentru a fi sigur că acestea funcționează și am activat manual fiecare motor în parte ce mișcă cărma navei cu ajutorul presiunii hidraulice. După ce am terminat testul cărmei, am testat și aici cele două telefoane, plus o verificare a sistemului de acționare a cărmei pentru a nu exista defecțiuni. Hai să mergem mai departe la stația de control locală a motorului principal. Aici vom testa pornirea motorului principal. I will need control, so I'll press local control. Okay. And now give me some order. That's slow ahead or that's slow astern. Okay, you give me order and I will follow. Okay, you can stop. De asemenea, voi testa și aici telefoanele pentru a fi sigur că funcționează cum trebuie. Hello? Hello, second engineer. So, you can hear me well? Okay, good. So, I think that's all for the moment. Yeah? Okay, I will pull it from engine control. Acestea sunt testele pe care le-am făcut, mi-a luat cam aproximativ o oră. Sunt acum aici, e puntea de comandă, mă duc să văd ce fac băieții, pentru că suntem în manevră acum, așadar hai să vedem ce fac, ce se întâmplă pe comandă. Good morning. Hello, how is going? Yeah, it's okay. We're proceeding Houston, Anchorage for bunkering. We are going half? Yes, now we're proceeding at speed half ahead. So estimated time of arrival is around
1200. So we go to pilot station now, yeah? Yes, we are going to pilot station. We will take a pilot in around 2 hours. Then with pilot we will proceed to the anchorage. So we're supposed to be on the anchorage around 1300, and then maybe afternoon we will start bunkering operation. We are already on the fairway, so now we need to proceed through the fairway and keep the track. Ok, o să lăsăm în pace pentru că e foarte ocupat acum, are câteva nave în jur și nu trebuie să-l deranjăm. Hai să mergem afară să vedem cum este vremea. Foarte mișto, cald. De 2 ori pe zi ni se ia temperatura, just in case for corona. Okay. 37.6. Corona? Yeah, no, 30. După pauza de cafea am făcut rondul în mașină. Am verificat atent motorul principal pentru a nu exista probleme, noi fiind pe canal spre Houston, doar să fim siguri că totul e în regulă. Am observat și filtrul de combustibil, care e deja murdar, deși l-am schimbat cu o zi în urmă. Probabil e murdar sau are o mică problemă. Vom vedea după ce scriu jurnalul. E ora 11 și un sfert și mă apuc să scriu jurnalul. Jurnalul din sala motoarelor se scrie zilnic la ora 11 până la ora 12 și seara de la ora 9 la 10. Am făcut deja un episod despre jurnalul ofițerului mecanic de kart, așadar puteți să urmăriți acel clip, o să îl completez, după care nu știu dacă apuc să merg la masă pentru că suntem în manevră, mai durează puțin și vine pilotul la navă, așadar trebuie tot timpul să fie cineva aici, iar bineînțeles eu dacă sunt de muncă, eu o să trebuiască să fiu aici. Am oprit șeful pentru jumătate de oră, așa că merg repede la masă, după care poate am și o 50 minute libere să verific internetul, să văd ce comentarii mi-ați mai lăsat acolo. Hai să mergem la bucătărie. It's good? This for me? Yeah? Good, good. Să merg la masă, nu, nici să stau liniștit nu pot eu. Alarm. Asta e, Heavy Fuel Oil Drain Tank High Level. Așa cum vă spuneam, vreau să verific care e problema cu filtrul de combustibil. Voi scoate acționarea electrică și pneumatică pentru a verifica dacă totul este în regulă aici. Am scos bineînțeles și filtrul pentru a-l curăța. Gata și cu filtrul, am terminat cu filtrul de combustibil, a avut o mică problemă la air supply. Acum vreau să merg repede până în CCR pentru că acolo s-ar putea să fie chief officer-ul. El pregătește nava pentru bunker, adică balastează de balastează și merg repede să văd dacă mai este acolo, să nu fi plecat deja. Așadar, haideți să vedem ce face chief officer la CCR. Enrico, Chief. Yes, Brian. Can you please open 21 now? 21. Okay, opening valve 21. That's correct. E ora 3 și când să ne pregătim și noi să mergem în pilot station să primim pilotul la bord. Am fost anunțați că nu se știe când vine pilotul, așadar, și barja nu va veni mai devreme de ora 3 dimineață. Deci, probabil pilotul va fi undeva la miezul nopții, după care mergem în ancoră și la 3 dimineața să vină barja. Da, ce să vă zic, cred că o să mă duc să
să trag un pui de somn pentru că tare mie că o să fiu foarte obosit la noapte. Și să văd dacă mergem înapoi în derivă, să stăm în derivă sau nu. Că văd că folosesc foarte des motorul principal, îl pornesc, îl opresc. O să dau un telefon pe comandă să văd și dacă pot mă duc să trag un pui de somn. Oricum șeful, fitterul, oilerul, hai bă, m-au rupt alarmele astea. Da, așa cum vă ziceam, șeful, oilerul, fitterul, ofițerul mecanic 4, toți s-au dus de la ora 12 să se culce, pentru că inițial trebuia la ora 6 să avem barja. Așadar, acum o să fie la noapte, ăștia dorm ca bebelușii. Am zis video trecut că vă arăt și ușa pe care am făcut-o cu fitterul. Uitați ce mișto a ieșit. Aici se va închide ușa, se prinde aici și nu mai trece nimeni de ea. Vedeți ce mișto a ieșit? Chituit din nou, exact așa cum trebuie, cu silicon, frumos. Bravo! Fitterul, nota 10. Gata, e ora 6, am reușit să ațipesc și eu jumătate de oră sau o oră, pentru că am încercat să folosesc timpul liber și pentru puțin internet. Am văzut ce ați mai comentat acolo, v-am răspuns la unii dintre voi la vlogurile trecute. Acum am fost la masă, am mâncat, mi-am luat desertul, niște kiwi și biscuiți Oreo. Acum suntem în manevră, la 6:30 trebuie să vină pilotul, după care intrăm în Inner Anchorage Area, în Houston și așteptăm barja, care s-a anunțat că nu vine mai devreme de ora 3, așa cum v-am zis și mai devreme. Eu sper să vină mâine dimineață și să nu vină la noapte, pentru că mă va obosi noaptea asta. Mâine am treabă, am de făcut o overhaul la o pompă, electricianul și el la motor și sper să am o noapte liniștită, pentru că mâine chiar trebuie să facem pompa respectivă. Gata, am primit comanda de finish with engine de la comandant, adică s-a aruncat ancora și nu se va mai folosi motorul principal. Așadar, haideți cu mine în sala motoarelor să izolăm motorul principal. Aici izolăm aerul de lansare a motorului. După cum știți, motoarele navale se lansează, adică se pornesc cu ajutorul aerului comprimat. Iar acum închid aceste valve pentru a nu exista riscul ca motorul să fie pornit. Deschid și aceste indicators valve pentru fiecare cilindru în parte. După care drenez și control air, tot pentru ca motorul să nu fie acționat cu ajutorul aerului. Am izolat și motorul, iar acum urmează partea cea mai interesantă a zilei. Good evening, second engineer. 2000 engine room UMS. Thank you, bye. Mergem în cabină. E aproape 8:30, după cum se vede. Mi-am terminat și eu de făcut dușul și acum, pentru că am ajuns în Statele Unite, o să mă pun să încarc câteva vloguri pe care le-am făcut. Absolut superb, o să vedeți despre ce este vorba. Și bineînțeles, voi verifica din nou Facebook-ul, Instagram-ul. Apropo de Instagram, intrați acolo și dați un follow, pentru că am început să pun cele mai mișto poze. Deși am puțin peste 500 de urmăritori, la unele poze am și 300 și ceva de inimioare, like-uri, whatever. Așadar, nu pierdeți pozele de acolo, pentru că sunt foarte, foarte mișto. Cel puțin asta văd din inimioarele pe care le primesc acele poze. Barja a rămas anunțată tot la ora 3 dimineața, dar eu, având treaba acum la laptop, mie să nu mă prindă barja la laptop pe la 3 dimineața. Eu sper să nu mai ajungă, dar dacă ajunge, asta e, o să merg la muncă la 3 dimineața, n-am ce face. Asta e viața de navigator. E ora 5:30 dimineața, m-a sunat chief officerul că se apropie barja. Așadar o să ies afară să văd pe ce parte vine, după care sun
băieții să se pregătească și după aia mă duc în sala motoarelor să pregătesc instalația de balast. Uitați, se apropie barja. Marinarii sunt și la loc comanda, la pupa și la prova navei pentru a lega barja de nava noastră. Cei doi pe care îi vedeți sunt fiterul și wiperul, pregătesc sculele și echipamentele pentru bunkeraj. Acesta e furtunul de transfer de la barjă pe care l-am conectat la manifoldul navei noastre și pe unde se transferă circa 200-250 de tone pe oră, la o presiune de 3 bari. Asta e barja care ne-a adus nouă combustibilul. Aceasta e o pompă acționată cu aer pentru a colecta rapid eventualele scurgeri de lichid. Este pregătită aici în caz de nevoie. Sperăm să nu fie nevoie. Aici l-am mai ajutat și eu pe șeful la hârtii, la terminarea bunkerajului. Cam asta e daily vlogul de astăzi. Am terminat și noi bunkerajul, am luat 600 de tone de păcură, am umplut 2 tancuri și abia acum am dat drumul la barjă și rămâne să stăm aici încă o zi pentru că mâine trebuie să ne vină proviziile. Luăm apă, mâncare, după care ne întoarcem în derivă undeva în Golful Mexic și așteptăm noi ordine să vedem dacă ne găsește compania ceva de cărat sau nu. Până data viitoare vă mulțumesc pentru vizionare, nu uitați să dați un like, share, lăsați-mi un comentariu dacă v-a plăcut acest video. Așadar, vând din pupa. Hai bă, m-au rupt alarmele astea.